mergeau în general copii de intelectuali sau de activiști cu anumite poziții în sistem sau copii de ambasadori, în fine, pentru că era o facultate unde predau profesori foarte buni, precum Ion Frunzeti, Dan Hăulică, Dinu Cegiurescu. Ulterior, pentru puțină vreme a predat și Andrei Pleșu ca asistent, după aceea s-a retras. Și era o facultate la care aveai acces la cărți din străinătate, în mai mare măsură decât la alte facultăți. Ceea ce era foarte important. Ceea ce era foarte important. Și colegii și colegile noastre, care erau copii puțin de ștab, cum se spunea pe atunci, din nomenclatură, ne aduceau aceste cărți. Ei puteau să le comande prin părinții lor și aveam și noi acces la ele. Deci era un lucru important și plus concurența era destul de mare, ambianța era de așa natură încât să ne facă să ne simțim puțin o elită și într-adevăr, până la urmă, din această facultate au ieșit destule nume, precum chiar Andrei Pleșu, de care spuneam, Victor Ieronim Stoichiță, Mihai Oroveanu și alții care între timp au mai murit, au mai plecat în străinătate, dar au dat o facultate care a dat destul de mulți intelectuali de calitate. Secția Istoria și Teoria Artei de la Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu din București, cu profesorul Ion Frunzeti, pe care l-ați amintit, v-a susținut de altfel și teza de licență, Țuculescu și problema simbolului în arta modernă. Da, e adevărat. Am făcut o pasiune pentru Țuculescu și deși inițial mă hotărâsem așa dintr-un fel de conformism să fac o licență pe artă medievală, până la urmă impulsul mai sincer din mine a prevalat și m-am recunoscut cumva în expresionismul abstract al lui Ion Țuculescu, cu care am rezonat foarte puternic și am hotărât să fac o teză pe această temă, pe opera lui. Și domnul Frunzeti a acceptat această schimbare bruscă de macaz și a fost spre binele tuturora, pentru că am făcut o teză bună, care mi-a adus nota maximă și am terminat iarăși și diplomă de merit. Și diplomă de merit. Iar după aceea am putut să o și public rapid la editura Meridiane, condusă pe vremea aceea de Modest Moraru, care între timp a plecat dintre noi. Ori să publice o carte la 20 și ceva de ani nu era chiar de aici de acolo și am publicat-o și cred că și acum a rămas o carte de referință pentru bibliografia lui Ion Țuculescu, chiar dacă n-a fost reeditată. Ați urmat apoi un an o specializare postuniversitară, tot la Institutul de Istoria Artei din București. Da, de fapt, acea specializare era cum ar fi astăzi masterul, numai că era mult mai liber și putem să fac ce vreau și pur și simplu atunci m-am dus și m-am cufundat în biblioteca Institutului de Istorie Artei al Academiei Române, care nu era departe localizat față de Universitatea Națională de Arte și unde pur și simplu am citit cât am putut. În afară de asta, mi-aduc aminte de Biblioteca Uniunii Scriitorilor, care pe vremea aceea Uniune se afla în Casa Monteoru, care a fost multă vreme Uniunea Scriitorilor din București, până acum câțiva ani, când a fost recuperată de o moștenitoare. Ori în casa asta splendidă, o casă construită de arhitectul Ion Mincu, exista o bibliotecă minunată, nu doar ca arhitectură, ca lemnărie sculptată, ci și ca volume, cu multe albume de artă. Nici nu știu cum au ajuns acolo. Eram prea mică să pun toate întrebările astea, eram doar liceană sau nu, eram deja studentă, dar nu știu cum au ajuns acolo și le-am răsfoit cu nesați. Eram singură, adeseori zile întregi singură în acea bibliotecă plină de albume. Parcurgând defilele acestor albume, iar în perioada 1990-1992 ați urmat un alt masterat la Școala de Studii Superioare și Științe Sociale din Paris de această dată. Da. Înainte de Revoluția din decembrie 89, am vrut să mă înscriu la un doctorat și nu s-a putut. Pentru că doctoratele erau foarte limitate pe vremea comunismului și foarte controlate și trebuia să te înscrii pe o listă lungă, așa cum era și pentru ca să-ți obții un televizor sau un frigider sau o mașină. Totul era pe liste nesfârșite care te făceau să aștepți ani de zile. Ori am simțit asta ca o frustrare, pentru că eu vreau să-mi continui cumva studiile. Într-un parcurs firesc. Da. La timp, fiecare lucru la timpul său. Da, ori a venit
venit Revoluția, care a bulversat totul, și atunci a apărut posibilitatea de a mă înscrie la o școală din Paris. Am căpătat o bursă din Institutul Francez din București, pentru că eram tânără revoluționară în acel moment. Am căpătat o bursă de studii și am ajuns la Paris, la această școală pe care o pomeniți, despre care eu nu știam prea multe, dar am avut un fel de flair să mă înscriu la ea și am avut mare noroc, pentru că era o școală în care au predat mari intelectuali francezi, începând cu Jacques Derrida, la cursurile căruia am asistat, și mulți alți profesori mai puțin cunoscuți în România, dar intelectuali celebri, politologi, sovietologi și așa mai departe. Și în tot acest drum către și prin istoria artei, unde și-a avut locul literatura, poezia? Da, e bine că mi-ați adus aminte, pentru că eu am urmat un parcurs în paralel cu literatura, încă din timpul facultății. Spuneați că sunt două pasiuni care nu puteau fi despărțite în sufletul dumneavoastră. Exact, da, așa este. Încă din anul 2, cred că, de facultate, sau 3, am ajuns la Cenaclu de Luni, care s-a creat la Casa Studenților din București în 1977. Și cred că de la a doua sau a treia ședință am aterizat și eu acolo, auzisem cumva despre el și, deși nu eram studentă la litere, aveam prieteni între ei și ei mi-au spus că a apărut, că s-a creat un cenaclu foarte nou și condus de criticul Nicolae Manolescu, și acest lucru m-a atras și am ajuns acolo și am participat la toată evoluția acestui loc, care între timp a devenit destul de celebru, al generației 80. Am combătut, cum se spunea pe vremea aceea, am citit, am criticat, am disecat lecturi, poezii ale colegilor noștri din București și din țară, care veneau un număr din ce în ce mai mare la acest cenaclu săptămânal, care se ținea lunea, bineînțeles, și care între timp a devenit un loc istoric. Acolo s-a afirmat generația 80, acolo s-a afirmat postmodernismul în literatură.